Uai. Hei, salut, sunt Andrei și bine v-am regăsit. Astăzi vreau să fac Lemon Challenge cu prietenul meu, Laurențiu. Dar înainte vreau să vă spun ceva. Vreau să vă mulțumesc pentru toți cei 16 abonați. Sunteți super, vă mulțumesc pentru like-urile date, așa văd că apreciați munca mea. Vă iubesc din tot sufletul, voi sunteți cei mai tari. Și zic să începem challenge-ul. Challenge-ul constă în noi doi trebuie să mâncăm o lămâie. Avem la dispoziție un minut să mâncăm toată lămâia. Cel care reușește să o mănânce se va îndulci cu asta, nu știu ce, o ciocolată. Și am curățat lămâile, mai avem să le mâncăm. Avem 60 de secunde, uitați. Și start. Începe. Ah! Sunt This is so good. Știi că e bună, mă. Da, și n-ai cum să gheți. Nu dau nimic, mă. E gata. Ah, frate. Fu. Mănânc o dată. Toate sâmburi în gură. Cum ai bătut, mă? Ha? Cum ai bătut? Hai că jurești. Am băgat o dată în gură. Report. Am gust dulce în gură. Și Laurențiu, îmi pare rău, vreau am câștigat asta, tu mai ai din asta acasă. Fac. Dacă-ți prieten, o împart cu tine. Și cam atât a fost și cu challenge-ul de astăzi. Ne auzim data viitoare. Salut!